Știu că sunt prost, dar când mă uit împrejur, parcă mai prind curaj. Inteligența mă urmărește de multe ori, dar eu sunt mult mai rapid. Azi nu mai venim. Azi am avut o zi tâmpită. Am pus mâna pe geantă, mi s-a rupt toarta. Am pus mâna pe clanță, s-a rupt și aia. Am pus mâna pe cămașă, i s-au rupt 2 nasturi. Acum aș duce la toaletă, dar știu eu dacă e inspirat. Am fost un copil sărac. Am fost un copil foarte sărac. Am fost un copil atât de sărac, încât dacă nu eram băiat, aproape că nu aveam cu ce să mă joc. Sărac fiind, am aflat că există Dumnezeu. L-am rugat să-mi dea și mie o bicicletă. Nu mi-a dat. Am aflat că Dumnezeu este iertător, am furat bicicleta și l-am rugat să mă ierte. Am fost un copil urât. Am fost un copil foarte urât. Părinții mei se mutau adesea dintr-o casă în alta, dar eu i-am găsit de fiecare dată. Când eram adolescent, într-o discotecă, o fată a venit la mine: ce dansați? Zic, nu, așa merg eu. Cu ea am avut și prima experiență sexuală. Mi-a spus, vino mâine la mine acasă că nu e nimeni. Am fost a doua zi la ea acasă, nu era absolut nimeni. Când a născut prima dată nevastă mea, un doctor a venit la mine și mi-a spus: aveți un băiețel de 3 kg și jumătate, seamănă leit cu dumneavoastră. Zic, și nu se mai poate face nimic? Când a născut a doua oară, însă și nevastă mea mi-a dat telefon: ce avem o fetiță. Temător am întrebat-o: și cu cine seamănă? Deci oricum nu-l cunoști. Acum câteva zile îmi spune: ia și tu copiii și du-i la circ. Zic, cine vrea să-i vadă să vină la noi acasă? Nu-mi place nici să muncesc. De sculat mă scol la 6 dimineața ca să pot să stau mai mult degeaba. Da, știu că munca nu a omorât pe nimeni, dar de ce să risc? Se știe că un pahar de vin scurtează viața omului cu 2 ore. O țigară scurtează viața omului cu 3 ore. Recordul absolut îl deține o zi de muncă, care scurtează viața omului cu 8 ore. Principiile mele: odihnește-te ziua ca să poți dormi bine noaptea. Dacă îți vine chef de muncă, așează-te până-ți trece. Munca înseamnă sănătate, așa că las-o celor bolnavi. Make love, not war. Și că să facem dragoste și nu război. Cine vrea pe amândouă să se căsătorească. E stabilit, căsătoria este principala cauza divorțului. Și un bărbat nu e cu adevărat bărbat decât după ce se însoară. Abia după aia e terminat. Se știe că bărbații ies la băut din 2 motive. 1, n-au nevastă. 2, au nevastă. Ați observat că femeile căsătorite sunt mai grase decât cele necăsătorite? Mă uit prin sală, așa e. Acum, explicația e simplă. Femeia necăsătorită vine acasă, vede ce e în frigider, se aruncă în pat. Femeia căsătorită vine acasă, vede ce e în pat, se aruncă în frigider.
Dacă nevasta îți dă telefon să te întrebe dacă ai luat ceva pentru frigider, vrea de fapt să afle unde ești. Deși o femeie care știe tot timpul, dar tot timpul, unde e bărbatul ei, înseamnă că e văduvă. Bunica mea a fost o femeie dură, 3 bărbați a îngropat, deși 2 mai moțăiau. Mă întâlnesc cu un prieten, zic, ce mai e nou? Ce nevastă mea mă înșală. Nu, zic, ce mai e nou? Ce nevastă mea aleargă de 2 ore într-un parc cu un individ. Crezi că îi se poate întâmpla ceva? Și cât aleargă, nu. Mă întâlnesc cu el ieri, ce ai în mână? O sticlă de vin, am luat-o pentru nevastă mea. Zic, ai făcut un schimb bun. Femeile sunt de 3 feluri. Femei cinstite care se culcă cu un singur bărbat, femei curve care se culcă cu toți bărbații și curvele dracului care se culcă cu toți bărbații, numai cu mine nu. Eu și nevastă mea am trăit fericiți 20 de ani. Apoi ne-am întâlnit unul pe altul. E o femeie, cum să vă spun, cu niște urechi și cu dinți, cu niște ochi și cu o urâtă, foarte urâtă. Într-o zi îmi spune, dă-mi și mie 200 de euro să merg la un centru de înfrumusețare. Zic, ia 800. Dă-mi să-mi iau și un sutien. Ce să pui în el? Dar tu de ce porți pantaloni? O cretină. Într-o noapte mă scoală, ce auzi, cârție un șoricel. Și ce, vrei să mă duc să-l ung? Acum 2 săptămâni niște hoți mi-au furat mașina din garaj. Zic, cel puțin ai văzut cum arătau? Ce nu, dar am notat numărul mașinii. O idiotă. E și cea mai proastă bucătăreasă. Noi spunem rugăciunea după ce mâncăm. A început să și surzească. Am întrebat-o la 3 metri, auzi? Nimic. De la 2 metri, auzi? Nimic. De la 1 metru, auzi? Și a 3-a oară când spun da. O tâmpită. Acum e la cură de slăbit. Și că slăbește în fiecare săptămână 2 kg. E bine, dacă nu mă minte, scap de ani 6 luni. Asta e viața, n-ai ce. Viața e un venit și un dus. Un venit și un dus. Asta e viața. Noi, românii, stăm prost cu venitul. La noi, impozitul pe venit s-a eliminat în 2 faze. În prima fază s-a eliminat chiar venitul. Și că în anul 2016 toți șomerii vor avea slujbe, toți șomerii. Ele vor fi oficiate de preoți și mitropoliți. Ce s-a ales din țara asta, dom'le, e înspăimântător. Stăteam acum câteva zile în biserică și o femeie de lângă mine și-a deschis geanta, a scos un pachet de țigări și a început să fumeze. Mi-a căzut berea din mână. Bă.